Te miluiește, dintre noi, Sfinte Dumnezeule, Sfinte tale, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tale, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. În slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Dumnezeule, nu adormita Maria, plecați pe greșașe de voi și fără de voie. Miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Mila Dumnezeu împărățesc cerul și iertare pe calvar Iisus, împărat și fără de moarte, pe Dumnezeul nostru să-i cerem. Doamne, miluiește, Hristuiește viere și viață și odihnare posate robii tale, nu adormita Maria, Hristoasă, Dumnezeu și ție slavă, înălțată Părinte și Preasfântul Duh, acum și pură și în vecii vecilor. Într-o fericită adormire, veșnică odihnă, băi, Doamne, reposate robii tale, nu adormita Maria și băi, veșnică pomenire, pomenire, veșnică pomenire, veșnică ei pomenire. Sufletul într-o bunătăție va să rășluiești, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică ei pomenire. Sufletul într-o bunătăție va să rășluiești, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică ei pomenire. Pentru veșunile Sfântul Părinte, Doamne, Hristos, Dumnezeu nostru, miluiește-ne pe noi. Amin. Dumnezeu să o odihnească, să o ierte. Hai, băieți. Lelia Maria de la Ialoveni. Hai, să muriați că nu bagă Я могу 33 стата, да, зайсать 33 стане. Я само. Da, este loc mult, sunt foarte. Este acolo? Este, Violent filmează?
e nădejde în porțile astea. Porțile astea pot să rupă. Mai apucă de fund la săcriu. Porțile sunt slabe, șețul alea ceva. Masă să punem așa? Bună chiar. Odihnește sufletele răgusatul Dumnezeu, nu a dormit Maria, răgusată Agafia, și pe neamul odihnește, Doamne, lucuminat, în odile viață, unde odihnește neamul, înturirea, tristarea și spinarea, și toată greșeala, care ca un bun iubitor de Dumnezeu, iartă-le și odihnește cămitul în care se vede, eu să-mi așa pe sigură pentru este învierea, și viață și odihnă răgusată, eu rog de nu a dormit Maria. Hristoase, Dumnezeu, slavă, de Dumnezeu, Părinte și Preasfântul și Bună Sfântul Dumnezeu, și vieții vieților. Iisus,
mila ta rugăm, ne se auzi, ne se miluiește. Pe Doamne miluiește, încă ne rugăm să pentru odihnă răposaților lui Dumnezeu, nu a dormit a Maria, răposatului Iura, și tot neamul, pe ca se fac greșeală de voi și fără de voie. Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor în drept să se odihnesc. Doamne miluiește, Doamne miluiește, inima lui Dumnezeu, împărăție cerurilor și iertare păcatelor, Hristos împăraților de moarte, și Dumnezeu nostru le cerem. Doamne, Doamne miluiește, că trăiește înviere și viață și odihnă răposați lui Dumnezeu, nu a dormit a Maria, răposatul Iura, și odihnă Hristos în drepție slavă, atât Părinte și Sfântul Doa cu spururia și în vece vecilor. Într-o fericită adormire veșnică, odihnă Părinte, cu venire într-o bunătăți se vor sălășuiem, cu venire veșnică, cu venire veșnică lor, cu venirea lor în neam și neam, venire veșnică, cu venire veșnică lor, cu venire. Dumnezeu să ținească și eu. Este a nevărea. E mână juc. Să-l stoleagă masă. Oleacă e părinții, oleacă, să-ți vânem pământ. Perchimala a făcut cu cașet. Haide, vii. Vii. Eu tam ca și mine. Văd cum curge.